Sziasztok! Itt vagyunk a Reaktorban, az emeleten. A Reaktor az Kolozsvár legújabb művészeti központja, 3 fiatal kezdeményezéséből hozták létre, és itt van a megnyitó, ami a Kaup o reakție nevet viseli. Sperăm ca lansarea asta să fie doar un Big Bang care să producă de fapt multe alte reacții în lanț și să se dezvolte proiecte aici, să găzduim cât mai mulți oameni cu idei și oameni care pot visa lucruri ce nu există și să crească din ce în ce mai tare și să aibă tinerii artiști aici posibilitatea să își creeze o vizibilitate, să-și dezvolte potențialul și să avem cât mai mulți prieteni, să fie sala din ce în ce mai plină, să se păstreze atmosfera asta. Ne-am întâlnit întâmplător într-un moment în care și eu și Oana și Doru tocmai ne întorseserăm în Cluj și eram în căutare de a porni ceva independent, de a găsi o echipă și de a începe un proiect nou. Gândurile mele nu erau atât de departe la o sală de teatru independent, asta a fost ideea Oanei și a lui Doru, dar nu credeam că lucrurile o să se concretizeze atât de repede și ne bucură foarte mult că a ieșit atât de bine și că de aseară, de la ora 5, suntem aici cu toții și sărbătorim. E un spațiu cultural alternativ, deși va funcționa în principal ca un teatru independent. Vom găzdui concerte, vom găzdui sus expoziții, există o cameră dedicată spațiului expozițional și un spațiu neconvențional care probabil va fi folosit și pentru proiecte de teatru și pentru expoziții. Și ne bucurăm că au răspuns toți atât de repede, că cei de la UAD sunt aici cu noi. Caută o reacție a fost o propunere foarte ambițioasă a noastră de a strânge în jur de 100 de artiști, am zis noi, iar aseară când am făcut o numărătoare și am văzut că sunt peste 100, nu ne-a venit să credem că ne-a ieșit și că atâtea companii independente sunt alături de noi, Create Act Enjoy, Varoterem, Reciproca, cei de la Fabrica de Pensule au fost aici și ne-au susținut. E foarte, foarte important că oamenii chiar s-au mobilizat, au crezut în noi, au răspuns invitației noastre și am putut să vedem atâtea momente extraordinare. Iar publicul a fost și el de asemenea full, exact cum ai spus și tu, chiar și la 3 noaptea și la 5 dimineața erau oamenii în sală și a fost o atmosferă extraordinară.